Salutare, sunt Iusuf și astăzi o să vă arăt un nou video cu prostul ăsta de carpe cum dă țeapă cu 100 de euro. A dat țeapă, mi-a dat. Să vă arăt. Și că așa, băi, măi, dă-mi căzuse net, așa, este, aici i-am dat codurile. La jegul de carpe. Stați după aia să vezi ce mi-a dat. Stai să iau asta. Chestia asta. Așa, mie nu mi-a făcut nimic, doar mi-a dat o țeapă, jegos, copil moare după bani, 2024, acest pin este folosit deja, patru patru trei doi opt, 44328, acest pin este folosit deja. Stați, dau și refresh. Așa, să nu ziceți 20902, 20902. Acum e chiar băiatul, nu mai are roturi, să nu cumpărați de la el. Vă dă țeapă, să vă arăt ce mi-a dat. Să vă arăt ce mi-a dat. E gosul, băga mea e și pola în el. Încerc și am mie bani și îmi cumpăra și de la mine. Toi morții, mă, și uite. Și share-ul a fost mutat, dar routerul Yusuf.txt mi-a dat. Uite ce dă în notepad. Și mi-a zis, hai, convorbirea durată 12 minute. Și așa bulanțios, niciun răspuns. Nu mi-a dat, nici acum nu răspund. Ce mi-a dat? Că gândește, faci, nu câștigi nimic, toată lumea știe, bă, eu nu sunt țepăr. Și plus mă frate, și dacă dai tu codurile, ci că sunt folosite, le sunt folosite de el. Intră în confu. Stați așa. Decurs, am vrut decurs. Ceea ce e foarte... Mie ți-am mirosit ăștia de la găzduirea asta. Ia zi mă, ce faci mă, țepăre? Ce separe mă, ești nebun? Bă, ce separe mă, ești nebun? Cine ești tu, mă? Eu nu te cunosc în pula. Nu mă cunoști? Nu. Mi-ai dat acum. Am vorbit cu tine și mi-ai dat tricodul de-astea folosite în pula. Să că nu mă cunoaște, măi. Stai așa, fraiere, că am dat toate conversațiile, ești prost? Bă, prost, stai să explic eu cum se treabă dacă filmezi. Uite, să explic eu cum Că se nici nu treabă. mă cunoaște, stai să fii Tu mi-ai dat niște coduri astea folosite și eu mi-am bătut pula de tine, gen că ți-am dat roturile. N-ai înțeles. Bă, n-am înțeles și zicea că acest cod stă la dispoziție. Bă, băga mea și pula în tine de țepăr. Țepăr, eu, nu țepar, țepăr. Te l-auzi, mă, jet? Asta nici nu știe română să fac. Da, ce morții, mă, că te-am văzut în poze ai nasul ăla, zici că e pahar de whisky, morții tăi, tu vorbești cu mine, băi. Băi, ai Cine știut? Bă, da, ce morții, mă, nu mai vorbesc de tine. Ce are sau? Care Că terminați asta să-mi bag pula doi terminați în confund. Plânge ăsta, bă. S-a făcut și el cu 100 de euro. Băga mea și pula în el să-mi bag de slăvit. Ce 100 de euro, ia uzi, bă, mi-a dat coduri de alea de 5 euro și ce că 100 de euro. Ci că nu era codurile bune și acum el mi-a dat coduri de 5 euro. Pe ce bă, ce prost e ăsta? Bă, ești prost tare, mă, să nu plângi direct pe aici. Deci eu sunt țepar, da? Cum zici tu, țepăr. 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 Ce dă Carpe Diem de... Așa, Carpe Diem. Vedeți că mă căutați-mă pe YouTube, Carpe Diem. Hai că